După cum vedeți, acest aerator chiar funcționează. Acestea sunt dopurile scoase în urma utilizării lui. Vrei să știi și tu cum poți să-ți faci unul acasă? Hai să-ți arăt! Haideți să vedem ce vă trebuie pentru a face acest aerator manual pentru gazon. Și vom începe cu o țeavă de 1x2 de 80 de cm, 3 elemente de 15 cm care vor fi dinții, 2 elemente de 12 cm pentru mâner, 2 elemente de 8 cm pentru distanțiere. Vom mai avea nevoie de 2 coturi cu filet interior, un element T de îmbinare cu filet interior și un element tip cruce cu filet interior. Toate aceste prelungiri și toate aceste elemente de îmbinare trebuie să fie de 1x2. Vom mai avea nevoie de acest thread locker pentru a-l folosi pe filet când vom îmbina la final, un alcool tehnic pentru a curăța elementele, țevile de reziduri și în special filetul, ca să nu avem reziduri și să prindă cât mai bine, ghidolină ce o vom pune pe mânere, bandă izolatoare pentru a stabiliza ghidolina, dopuri pentru a pune la final și a stabiliza ghidolina la fel, vom introduce aici. Pentru debitarea lor o să mai aveți nevoie de un flex. Eu folosesc acest disc de debitat de 1 mm grosime. Mai apoi pentru polișat un disc lamelar, ideal granulație de 80, ce folosesc eu. După ce am debitat și am ascuțit dinții, pe interior va trebui să curățăm și să finisăm ca dopurile să fie eliminate corect. Și atunci vom avea nevoie de o pilă pe care o vom folosi ceva de genul, o perie de sârmă pentru țevi, la fel o putem folosi așa manual sau cum am procedat eu, am luat aceeași perie, am tăiat-o și am pus-o la mașină pe care o voi folosi așa, va fi mult mai ușor. Dar înainte de a merge la debitat, haideți să vă spun ce dimensiuni trebuie să aveți în vedere pentru a putea tăia și a forma dintele aeratorului manual. Pentru a tăia corect va trebui să țineți cont și de niște dimensiuni. Și anume, dacă acest element are 15 cm, primul semn va trebui să-l facem la 11, cum vedeți aici. Al doilea semn va trebui făcut la 2 cm și al treilea semn la 1,5. Apoi, după ce ați făcut semnele acestea, va trebui să luați 1,5 la stânga și 1,5 la dreapta. Și veți face ceva de genul. Veți nota aici 1,5 și veți nota în partea cealaltă 1,5. Și atunci va trebui să aveți 3 puncte. Aici, aici și aici. Același lucru va trebui făcut în ambele părți. Uniți punctele, pentru că aici va fi tăietura, și aici, unde am notat cu markerul, practic va fi tăietura la 45 de grade, pe care o vom face ceva de genul. După ce facem tăieturile acestea la 45 de grade, va trebui să tăiem și aici, pentru a forma vârful ascuțit al dintelui. Și acum haideți să mergem să debităm. Vreau să vă atenționez pentru că riscul de rănire este destul de mare și dacă nu ați mai lucrat cu asemenea scule, v-aș ruga totuși să nu o faceți. Sau să rugați o cunoștință, un prieten, cineva care cunoaște și știe să lucreze cu aceste unelte. De asemenea, folosiți mănuși și vizieră sau ochelari de protecție, pentru că siguranța este înainte de toate. Prima tăietură o vom face aici pentru a da forma dintelui. Cam așa este tăietura.
Nu aruncați această bucățică pentru că o vom folosi mai încolo și vă voi arăta la ce anume. Mai apoi facem această tăietură. Atenție să nu depășiți liniile. Cam așa arată. Vedeți? Nu am depășit această linie cu tăietura și aici la fel. Iar aceasta este forma dintelui. Practic așa va fi dintele, iar această porțiune va trebui polișată ca să scăpăm de acest filet. Acum tăiem în partea cealaltă. La fel am făcut și în partea cealaltă tăietura, astfel încât să nu depășim această linie pe care vom efectua o tăietură. Nu trebuie să vă duceți cu tăietura până în capăt, pentru că cu o șurubelniță vom face un joc și mai apoi se va slăbi și se va rupe. Acestea sunt tăieturile care trebuie efectuate. 1, 2, 3, 4, 5. Așa arată tăiate, dar nefinisate. Acum vom încerca să finisăm și să polișăm această zonă. Cam așa ceva va trebui. Dacă îl vedeți, este ascuțit. Ei, același lucru va trebui făcut și aici și puțin deasupra, respectiv la celelalte două. După ce le-am finisat puțin, acum o să vă spun ce o să facem cu aceste resturi. Aceste resturi le vom introduce aici. Practic ele trebuie să stea așa, pentru că dopul vine pe aici și va trebui scos afară. Iar ca să fie scos afară ne va ajuta acest rest. Acum pe parte de finisat voi lua grosier ce este aici și pe partea cealaltă la fel și în această parte la fel. Și acum, dacă v-am spus că puteți să folosiți fie această pilă, fie această perie de țevi ca să lustruiți și să alunece cât mai bine dopul, am luat aceeași perie, doar că este folosită, că am făcut foarte multe aeratoare, pe același principiu. Și acum doar lustruiți porțiunea aceasta. Acesta este rezultatul. Alunecă super ușor. Alunecă super ușor. Și aceasta la fel, alunecă foarte ușor. Așa trebuie să arate acești dinți de aerator. Aceste resturi le-am bătut cu un ciocan înăuntru, le-am turtit puțin și apoi le-am forțat cu un ciocan, pentru că altfel nu vor intra. Iar dacă vreți să îmbunătățiți procesul de eliminare a dopurilor, puteți să puneți, cum am făcut eu aici la acest aerator, kit bicomponent. Acesta are 2 ani de când e făcut aeratorul și a lucrat foarte multă lume cu el, are sute de metri pătrați, dacă nu mii, și acest kit încă rezistă. Acum rămâne doar să îl montăm. Acum vă voi demonstra cum trebuie asamblat. Nu-l voi asambla de final pentru că va trebui să pun și acel thread locker, dar mai întâi vom începe și vă voi arăta cum trebuie montat. Pe acest
tracteu se pun cele de 12. Da? Apoi vine țeava de 80 de centimetri. Ok, pe țeava de 80 de centimetri vine acest element de îmbinare tip cruce. Îl punem doar temporar. Pe elementul de împinare tip cruce mai apoi punem prelungirea de 80 de mm, la fel și aici. Vom pune coturile. Ok. Cam așa este, fără dinți. La aceste îmbinări folosiți thread locker. La aceste îmbinări nu folosiți, pentru că dacă se va deteriora sau se va rupe unul, să puteți să îl schimbați. Asta e marele avantaj al acestui tip de aerator, conceput de mine, pentru că dacă se rupe un dinte, puteți să-l refaceți și să înlocuiți. Nu veți înlocui cu totul. Așa. Așa. Opa, și așa. Cam așa va trebui să arate montat final. Rămâne doar să îl montez, să îl las 24 de ore cu thread locker-ul. Îl voi forța foarte, foarte bine ca să fie fixat, iar ghidolina montată arată precum aici. Aici sunt dopurile. Practic este pentru confort și să nu faceți bătături la mână. Acesta este gata făcut. Este practic, să spun, varianta a treia, pentru că prototipul și varianta 1 le-am deteriorat. Am tot încercat diverse tăieturi și la această tăietură am ajuns la concluzia că este cea mai potrivită. Nu se rupe, e folosit aproape săptămânal acest aerator, deci eu zic că își face treaba. Iată-ne și a doua zi, l-am montat, i-am pus ghidolina și acum haideți să testăm, să vedem cum funcționează. După cum vedeți, acest aerator chiar funcționează.